Suntem în Bali, pe una dintre cele mai frumoase plaje de aici. Ai deschis, să vedem care sunt prețurile pentru umbrela asta și două șezlonguri. Și nu am plătit decât 2 euro. Bună dimineața, vecini! Deci ne-au invadat terasă. Neața! Stați la o cafea? Nu cred că bea cafea. Nici n-aș bea cafea cu asta. În Bali dai peste ofrande la tot pasul. Se numesc Canang Sari. Sunt coșulețe mici din frunze, de palmier în general, pline cu flori, orez și uneori chiar biscuiți sau bomboane. Localnicii le oferă zilnic zeilor, ca semn de recunoștință și pentru a păstra echilibrul între bine și rău. Pentru noi, turiștii, arată ca niște decorațiuni exotice, dar pentru balinezi sunt o parte din viața de zi cu zi. Practic aici spiritualitatea nu e doar în temple, ci chiar și la colțul străzii sau la intrarea în hotel. Așa că atenție pe unde calci. Tocmai ce ne-a lăsat taxiul la Melasti Beach, una dintre cele mai faine plaje din Bali. Așa am citit pe net. Acum o să vedem cum este când vom coborî pe plajă. N-a fost o distanță mare de la hotelul la care suntem noi cazați. Noi suntem în zona Uluwatu, deci nu suntem în orașul Uluwatu și avem vreo 3 km de la hotelul unde suntem cazați până aici. Am luat un Grab și nu am plătit decât 2 euro, cam așa. 51.000 de rupii, asta înseamnă vreo 2 euro jumate. Iar aici se plătește intrare la Melasti Beach, 1 euro de persoană, în euro cam așa vine. Am plătit 35.000 de rupii din astea, da, pentru ambii două persoane, 35.000, asta înseamnă aproape 2 euro. Calea de acces a fost reabilitată de curând și e ușor accesibilă plaja asta acum. Sunt valuri mari, văd aici. Oceanul Indian e destul de supărat zilele astea, sau așa o fi de obicei. Am găsit o cale de acces exact către promenada plajei. Așa că ne-am dat seama că nu e nevoie neapărat să intrăm printr-un beach club ca să ajungem la plajă, ci avem acces direct de aici și ne putem plimba pe plajă până când vom găsi un loc unde să ne așezăm. Hai să vedem ce mai e mai încolo, nu? Interesant. Intri prin porțile astea și ai acces către plaja Melasti. Intrarea am plătit-o undeva mai în față. E un ghișeu acolo unde a oprit taximetristul și nici n-a trebuit să ne dăm jos de mașină. Foarte mari valurile, dar acolo undeva la vreo 300 de metri de mal, cred că este o barieră de corali, pentru că se sparg, sunt valuri acolo de, să zic așa, 5-6 metri și se vede cum se sparg valurile acolo și aici e totuși mai limpede, nu ajung până la mal.
Aici este o plajă mai curată, amenajată, cu șezlonguri, cred că sunt și dușuri, am văzut. Și după cum se vede, este curată și se poate face baie în ocean aici mult mai în siguranță. Ce culoare faină! Cred că vom căuta aici un loc să ne așezăm și rămânem aici vreo 2 ore să facem baie. După aia mai vedem. Cred că am găsit ce căutam. O plajă superbă. Până la urmă am dat și de porțiunea în care nu este mizerie deloc. Nisipul e curat. Și există terase. Nu e periculos aici deloc să intri în apă. Nu ajung valurile până la mal. Suntem pe plaja Melasti Beach, la circa 30 de minute de Uluwatu și vreo oră de Seminyak. Bine, ora asta, în funcție de trafic, se poate transforma într-o oră jumate, 2. Noi, în schimb, de unde stăm, de la Huri Pandawa Resort, am făcut numai vreo 10 minute, o distanță de circa 3 km. Cred că ne oprim aici la umbră. Gata, campăm aici. Am găsit terasa asta cu șezlonguri curate din mușamaua asta, care permite a fi curățate ca lumea. Plaja e cu nisip fin, intrare lină în apă, apa e superbă aici, ce culoare faină are. Se poate plăti cu cardul. Plătim 150.000 de rupii pentru umbrela asta și 2 șezlonguri. Nu include nimic altceva, dar în schimb e bar aici, e deschis. Să vedem care sunt prețurile, dar nu cred că e așa. 150.000 de rupii înseamnă 8 euro și ceva. Destul de convenabil. 8 euro și ceva. Deci vreo 40 și ceva de lei. Vom explora și partea cealaltă a plajei, capătul celălalt. Acolo pare a fi interesant, sunt niște stânci pe plajă. Dar fiindcă am mers destul și am obosit, am transpirat, am zis să ne oprim aici și după ce facem o baie, ne odihnim puțin, o să explorăm toată plaja. Bun, începe sezonul de bronz și bălăceală. Unde ești, Palmă? Aici ești? Gata? De acum urmează să ne răsfățăm. E o plajă care totuși este curățată, nisipul e fin și apa are o culoare extraordinară. Da, vom merge să mai explorăm de-a lungul plajei, să vedem ce mai găsim.
Despre asta este cea mai frumoasă plajă de aici, din zona asta. Despre culoarea apei și claritatea ei. Despre nisipul fin. Despre stâncile astea care mărginesc plaja. Și bineînțeles că atrage o mulțime de turiști care încearcă să-și facă cea mai reușită fotografie pentru Instagram și nu e nimic de condamnat. Dacă aici nu profiți de locul ăsta să îți imortalizezi amintiri, atunci unde? Suntem în Bali, pe una dintre cele mai frumoase plaje de aici. Elastic Beach este cunoscută în special pentru nisipul fin, ape curate, oferind o experiență relaxantă și plăcută. Este înconjurată de stânci, de calcari care oferă priveliști panoramice asupra Oceanului Indian. E adevărat, în larg valurile sunt destul de mari, uneori ajung și la 5-6 metri am văzut noi, dar aici la mal nu ajung valurile așa de puternice, pentru că la vreo 250 de metri este, cred că, o barieră de corali care protejează. Și astfel că putem face baie la mal aici lejer, intrarea este lină, în schimb curenții sunt foarte puternici, nu trebuie să te aventurezi prea mult în larg. Aici am dat pe o bere din asta locală, Bitang, 40.000 de rupii. O porție de cartofi prăjiți este și asta tot vreo 40.000 de rupii, deci nu este scump. Un hamburger era la 80.000 de rupii parcă. Și bineînțeles că sunt și beach club-uri foarte scumpe, dacă vrei ceva mai fancy, unde poate ajunge intrarea, dar plătești vreo poate 100 de euro de persoană, dar intră și consumați. Dar poți să vii și doar cu prosopul și să te așezi pe nisip și poți să te așezi la una din terase să îți cumperi ceva dacă vrei să te hidratezi. Una dintre cele mai frumoase plaje de aici, din Bali. Asta este. Cu siguranță mai revenim aici dacă mai avem timp. Se poate face o plimbare de la un capăt la altul al plajei, unde ai parte de niște priveliști panoramice extraordinare cu dealurile astea în spate și stâncile pline de verdeață. Sunt foarte mulți care vin să-și facă aici tot felul de fotografii, diferite ipostaze reușite pentru Instagram. Vom trăi și vom vedea dacă găsim o plajă mai frumoasă decât asta. Asta e top. Până acum, nota 10, cea mai bună. Suntem la intrare în parcul cultural Garuda Vishnu Kencana. Este un parc tematic, o destinație impresionantă, culturală, cu multă simbolistică pentru cultura balineză și mai ales pentru religia hindu. Noi ne vom duce către porțile alea din spate, unde se străjuiesc niște zei și nu știu dacă se vede, după zei ce ne așteaptă un Starbucks. Haideți să vedem ce e după porțile alea. Am purces la un frappuccino de la Starbucks. Așa ne putem plimba prin grădinile dedicate zeilor. Parcul este o combinație de artizanat balinez cu statui dedicate zeilor hinduși. Oferă spectacole tradiționale și tot felul de evenimente care au sau nu legătură cu cultura și spiritualitatea balineză. Punctul central al parcului este statuia monumentală Garuda Vishnu Kencana. Este cea mai înaltă statuie din Indonezia și una dintre cele mai mari din lume. Și nu, este destul de mare și asta,
Dar nu asta este monumentala statuie dedicată zeului Vishnu. Imediat o vedeți și pe aceea. Abia asta este monumentala statuie Garuda Vishnu. Are 121 de metri înălțime. Numai soclu zice Google că are vreo 46 de metri. Deci 121 cu tot cu soclu. Pasărea mitologică Garuda. În mitologia hindusă, această pasăre Garuda era vehiculul divin al zeului Vishnu. Vishnu este asociat adesea cu justiția, pacea și echilibrul. Construcția acestui monument colosal a durat 21 de ani, din 1997 până în 2018. Priviți cea mai înaltă statuie din Indonezia și una dintre cele mai înalte statui din lume. Pe aici merg toți cei cu plăcile de surf. Înseamnă că ăsta e drumul care duce până la... Aici avem benzina. Se vinde la sticle de 1 litru. Deci, cred că plaja asta o putem pune în topul plajelor pe care l-am vizitat pe locul 1 aici. Deci, pentru mine poate să fie nepotrivită plaja asta, dar da, aici e mai degrabă un loc unde să îți faci fotografii pentru. Așa pește n-am mai văzut. Mai departe ce trebuia să zic? Cu like, cu share. Nu, trebuia să mai zic ceva. Nu. Cu like, cu share? Da. Nu-i bai, zic acum. Și ce am uitat? Abonați-vă la canalul nostru. Ok, da, corect. Abonați-vă, e foarte important.